Claro que ele pode fazer isso com a cidade. Agora, ah, não quero ver teatro, nem quero ver. Estourei, quero cantar isso agora com ele. Quer? Tá, mulher. Merci à maman-mérie. Merci au quartier. Ça va beaucoup. Mec, merci. Aïe, les lignes, pas je parle. Aïe, sol. Va au quart, pas les mains de l'eau. Il y a qu'un chouïs. Sunt pasal, bună bine acă în față. Mergea în chef, în golf, în tăneru, merie în fișe la țima, merie în grii, chiar chiar la cintății, el merge o locă în timpă la lucea în hamar. Hai să avut tu, hai să ne încumerea la cum am răstrat. Vorbesc de el, ca am chiar mici pahii merg, el grii, el merge o locă în timpă. Եվ զորացին ամենք իս մեր ծառայական պարտ կկատարելու մեր եկերություն և մեր ազգյարջը։ Ով կիրոջ գորդությունը և սերը։ Հեղդի մեր կյանքին այսօր և Հավիտյանս համմեր։ Հորդյան երոնիշնացում որ կույն երդայի կարությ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